Cea de-a treia generație a modelului BMW Seria 1 este considerat unul dintre cele mai complete modele compacte de pe piață. Această a treia generație reprezintă totodată și o mișcare îndrăzneață a celor de la BMW, atât din punct de vedere estetic cât și tehnic, prin adoptarea tracțiunii față, trecerea de la motoare montate longitudinal la cele montate transversal și, în plus, adoptarea motoarelor cu 3 cilindri. Toate aceste schimbări sunt completate de o tehnologie de ultimă generație, menită să păstreze dinamismul cu care BMW ne-a obișnuit. Din punct de vedere estetic, cea de-a treia generație prezintă un aspect mai agresiv și totodată mai robust. Grila frontală este mai mare și mai expresivă, iar farurile LED au un design mai dinamic, aducând un plus de sportivitate. Liniile sculptate mai îndrăsneți și detaliile aerodinamice contribuie la o siluetă mai modernă. Forma aripilor mai pronunțată contribuie la o prezență mai impunătoare, aducând un plus de agresivitate, deși vorbim doar de modelul entry-level al producătorului bavarez. Partea din spate a mașinii nu este mai puțin impresionantă, stopurile LED cu contururi și eșapamentul la vedere accentuează aspectul dinamic. Din punct de vedere dimensional, modelul F40 este mai scurt, dar mai lat și mai înalt decât modelul precedent. Lungimea a fost redusă cu 5 mm, ajungând la 4,32 cm, lățimea a crescut cu 33 mm, atingând 1,79 m, iar înălțimea a crescut cu 13 mm până la 1,43 m. Totodată, ampatamentul este acum cu 20 de mm mai scurt decât cel al predecesorului său, având o lungime totală de 2,67 m. Odată ce ești în interior, cea de-a treia generație oferă mai mult spațiu datorită platformei UKL2, precum și caracteristici moderne, precum tabloul de bord digital, sistemul de infotainment cu ecran tactil și controlul climatizării modern. Calitatea materialelor folosite este superioară, cu finisaje atent realizate care conferă o senzație de rafinament și durabilitate. Totuși, merită menționat că prețurile au crescut și cele mai multe dintre dotările interesante nu vin standard, ci sunt opționale. Portbagajul a suferit și el mici modificări, dar menite să facă modelul F40 mai util în viața de zi cu zi. Modelul precedent avea o capacitate a portbagajului de 360 de litri, în timp ce modelul F40 oferă un volum de 380 de litri. Gama de motorizări nu este la fel de bogată ca în trecut, acum regăsindu-se doar două motorizări de 1,5 respectiv 2 litri, atât pe benzină cât și diesel. De menționat este că aceste motorizări vin cu puteri diferite, de la 107 cai putere pe modelul 116i până la 306 cai putere pe modelul M135i în ceea ce privește variantele pe benzină și de la 114 cai putere pe modelul 116d până la 188 de cai putere pe modelul 120d în ceea ce privește variantele diesel. Din punctul de vedere al transmisiilor, regăsim doar 3 opțiuni de cutii de viteze, una manuală cu 6 trepte și 2 automate cu 7 sau 8 trepte. Sub capotă regăsim un motor diesel de 2 litri în 4 cilindri, ce dezvoltă o putere de 148 de cai putere și un cuplu maxim de 350 de Nm. Accelerarea de la 0 la 100 de km/h se realizează în 8,4 secunde, iar viteza maximă constructivă este de 218 km/h.
Potrivit datelor oficiale BMW, consumul mixt este de aproximativ 4,8 litri la 100 de kilometri. Deși trecerea la tracțiunea față și schimbările la motorizări pot ridica unele întrebări pentru fanii BMW, performanțele rămân competitive, iar caracteristicile tehnologice, inclusiv sistemul de infotainment avansat și instrumentele digitale, subliniază angajamentul brandului față de inovație. Cu o capacitate a portbagajului îmbunătățită și o gamă variată de motorizări, cea de-a treia generație BMW Seria 1 se dovedește a fi o opțiune excelentă în segmentul compact premium. Totuși, creșterea prețurilor și disponibilitatea opțiunilor standard pot influența decizia de cumpărare. În general, BMW Seria 1 reușește să îmbine dinamismul cu confortul, rămânând o alegere solidă pentru cei care caută un automobil compact, elegant și performant.